Bună ziua frumoși mei Capricorn, bine ați venit dragii mei, astăzi vom face etalare de iubire, bani și sănătate pentru luna august 2024. După cum puteți observa, am vocea răgușită, am văzut că se aude ok, na, e o voce gripată de coronavirus. Da, am pescuit și eu un COVID zilele trecute și m-a pus un pic la pat și cam cu asta am rămas, da? Cu vocea asta și un pic așa de moleșală, dar na, asta e, continuăm, că viața merge înainte. Astăzi vom vorbi despre iubire, bani și sănătate pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în Capricorn, pentru luna august, bineînțeles. Vom începe ca întotdeauna cu cei care au deja o relație, da, de iubire. În descriere o să vă las minutul exact pentru fiecare dintre aceste categorii și începem cu voi, cei care aveți o relație, să vedem, dragii mei, care-i treaba, ce povestioară vrea să ne transmită tarotul astăzi. Primele 3 mesaje importante pentru voi, pentru luna august. Începem. Limite. Poate tu ar trebui să calci frâna sau poate tu ar trebui să îl faci pe cineva să calce frână, să faci pe celălalt sau să pui niște limite sănătoase într-un fel sau altul. Hai să vedem. Iartă-te. Ok. Îmi vine să spun că ai depășit limita. Ai mers prea departe într-o situație, în relația ta. Și e momentul să îți dai seama că ai sărit calul și nu are importanță. Acum, important este de acum înainte să nu mai sări calul. Da? Nu e vorba despre să te văicărești, să te tăvălești, ci pur și simplu să îți dai seama că ai sărit calul și că trebuie să te frânezi și să te comporți altfel de acum înainte. Acum și aici mindfulness avem pentru voi, a ieșit și la Săgetător, dacă nu mă înșel, nu știu dacă aveți de-a face cu un săgetător sau aveți planete voi în Săgetători. Acum și aici, în momentul să trăiești în prezent, ce ai în prezentul tău în relația ta, ce fel de partener ai. Pentru că dacă tu sări calul, că nu ești conștient de partenerul pe care îl ai, de ce, Doamne iartă-mă, mai stai în relația asta? De ce trebuie celălalt să te suporte pe tine că sări tu calul așa toată ziua, bună ziua? Începem tare aici la Capricorni, bătăiță pentru Capricornii mei frumoși. La capătul cărților avem o poveste neterminată. Avem o piesă de puzzle care lipsește din povestea ta și pe care probabil tu tot de aia ai tot sărit calul, da? Ai depășit niște limite și pentru că în capul tău aici n-ai ajuns la o concluzie. Nu știu despre ce e vorba. Hai să vedem dacă vrea tarotul să ne spună mai multe amănunte, dragii mei. Cert este că ce vor să ne spună aceste cărți, aceste mesaje, este să conștientizezi că ai sărit niște limite, ai depășit niște limite, indiferent că aveai sau nu aici, îți lipsea ultima piesă ca să te liniștești tu cu capul. Trăiește bine de acum înainte, acum și aici, fii în această relație prezent. Wow! Ok, hai să vedem ce ne spune tarotul. Nu am impresia că s-a întors o carte, nu. Am avut ochelarii pe ochi și mi-a rămas marcă pe nas. Trebuia să-mi las ochelarii la ochi. Nu mi-ar fi stricat. Ok, hai să vedem, dragii mei Capricorn, voi cei care aveți o relație, să vedem ce vrea să ne spună tarotul și mai ales cum să integrăm aceste mesaje care au ieșit în povestioara de acum. Hai să vedem. Prima carte pentru voi, 4 de bâte, poți reconstrui, da? 5 de monede. Și justiția. Hei, atenție mare, pentru că aici e vorba despre cum îți așterne așa dorm, dragă Capricorn, dacă tu vrei să o ții langa aici cu, vezi, Doamne, m-ai părăsit,
nu știu, eu am vrut să fiu cu tine, eu am vrut să fie totul bine, eu am vrut armonie, eu am vrut nu știu ce, tu m-ai părăsit în momentele cele mai grele. Nu știu, aici îmi vine o poveste în cap așa de cineva care sare calul într-una cu aceeași poveste, o ține langa de mult timp cu aceeași poveste. Și justiția vine și zice, hei, trezește-te, trezește-te că ai depășit de mult limitele. Dacă vrei într-adevăr ca această relație și există potențialul să se reconstruiască, conștientizează și taie odată legătura cu trecutul ăsta cu care tu te tot agăți, că ai fost o victimă, că nu ți-a făcut, că nu ți-a dat, nu știu, piesa asta de puzzle care tu știi. Da. Ho. În forță intrăm aici la voie. 2 de monede. 3 de monede. Azi de spade. 2, 3, 5 de monede. Ne lipsește 4 de monede. Dacă iese și asta, e clar că aici este vorba despre ceva pe plan financiar. Vorbim despre un echilibru care poate fi recuperat. Vorbim despre o relație care poate fi rezolvată. Da? Se poate ajunge la o înțelegere, la un pact între voi doi. Dacă, bineînțeles, aici faceți front comun. 3 de monede este cartea echipei. Dacă noi stăm așa și o lângănim, da? Tragem de timp, nu rezolvăm, da? Stăm așa și tragem de timp și nu facem o echipă ca să rezolvăm, domnule, dată, punem piciorul în prag și zicem, băi, pizda măsii, hai să terminăm o dată cu prostiile. Îmi cer scuze. Da, dragii mei, mă iertați acum, eu sunt și o bolnăvioară și mai dau și o pe lângă, așa câte o înjurătură. N-am înjurat niciodată până acum. Na, uite că am simțit nevoia să înjur la voi. Da? Deci aici vorba despre asta. Ce mai lângănim atâta? Hai, Doamne, iartă-mă, să ne unim amândoi, să ne dăm cap în cap aici cu fiecare cu adevărul lui, dar să terminăm. Aici să fie definitiv odată, da? Deci discutăm ultima discuție cu cărțile pe masă, ca să ce? Ca să reconstruim, Doamne, să nu mai stăm așa să o mai ținem langa după noi, da? Deci nu mai trebuie depășite acele limite despre care vorbeam la început, da? Hai să vedem mai departe. 10 de spade. 8 de cupe. 6 de monede. N-a vrut să iasă 4 de monede. Dar 6 de monede este foarte, foarte concretă cartea, da? Vrea să ne spună ceva. 7 de spade. Uite, uite sabotorul aici. Da? Deci eu înțeleg că tu ești cel care își sabotează relația și am mai văzut acest aspect la Capricorn, cred. Nu știu dacă a fost vorba despre etalarea lunii august sau în alt context, dar mi-aduc aminte că la Capricorn am văzut așa ceva. Deci, există toate șansele ca relația să se rămână pe picioare. Condiția este una singură, echipa. Da? Veți culege roadele eforturilor voastre dacă eforturile voastre sunt comune și sunt armonice. Nu mai sunt așa să o mai lălăim, să mai ținem langa cu vai, Doamne, eu am fost o victimă, tu mi-ai făcut, tu mi-ai dres și poate amândoi, da? Tu zici ceva, ălaltul și el e victimă, adică sunteți două victime aici care ar trebui într-un fel sau altul să deschideți ochii și să rezolvați, Doamne, dată pentru totdeauna, că nu mai aveți 5 ani, da? Despre asta e vorba. Așadar, există, după cum am zis, insist, toate șansele ca această relație să se pună pe picioare. Trebuie doar pur și simplu să se renunțe, da? Amândoi aici. Deci eu simt că pentru unii dintre voi vorba despre amândoi. Amândoi sunteți, vai de mine, ce victime sunteți, dar toți sunteți împreună. Da? Și ce faceți aici? Vă ascundeți după deget, vă păcăliți singuri, vă mințiți aici. Na, stați acolo să pierdeți timpul în relația asta, în această ecuație de victime, că sunteți victime amândoi, da? Din punctul vostru de vedere, da? Fiecare o ține cu victimismul lui. Și aici vorbim despre asta. Hai să ne hotărâm o dată, să alegem
adevărul, să alegem echipa, să facem o echipă și să luptăm odată, să renunțăm la toate prostiile astea din trecut. Ce a fost, morții cu morții, vii cu vii. Mai zic eu câteodată, da, cuvintele astea. Dacă într-adevăr ce se dorește, da, dacă ambii parteneri doresc să rămână în această relație, să fie într-un mod sănătos, echilibrat, să fie într-un mod în care fiecare dintre noi participăm, da? Tu ești generos și eu sunt generos, tu îmi dai și eu îți dau, logic. Eu îți dau și tu trebuie să-mi dai, adică, na. Despre asta vorbim, da? Așadar, este momentul, îmi vine să spun, zero al multor capricorni care au o relație, acei capricorni care știu că au sărit calul, despre asta vorbim. Dacă sunteți bine în relația voastră, nu e pentru voi această etalare. Lăsați această piesă de puzzle care, nu știu, n-ați ajuns voi la nu știu ce, nu s-a lipit piesa aia de puzzle în capul tău. Lasă-o acolo, dă-o încolo, vezi de treabă. Dacă tu ai o relație cu cineva care într-adevăr merită, dragii mei, din nou vorbim despre dacă ai cu cine. Eu o să insist toată viața mea să spun că nu pot să spun aici, da, rămâi în relația asta, bla bla bla, și fă o echipă cu partenerul tău dacă tu știi că ai un partener care toată ziua îți rupe oasele. Nu despre asta vorbim. Dacă îți rupe oasele afară, pe ușă, aici, justiția, la gunoi, da? Deci nu vorbesc despre așa ceva, vorbesc despre persoane care au cu cine, da? Așadar, dacă ai cu cine și persoana aia de lângă tine nu ți-a făcut, vezi, Doamne, cine știe ce, cum le simți tu, pentru că aici vorba despre durerea ta, tu le simți că ți-a făcut ceva ieșit din comun. Poate nici măcar nu e așa, poate că tu ar trebui să deschizi ochii aici și să vezi că poate a exagerat. Eu nu am de unde să știu că nu e o etalare privată, da? Dar ce simt aici este că se cam ține langa cu o situație care nici măcar nu e atât de, hai să spunem, nu e că nu e reală, dar nu e atât de, este foarte exagerată în durere, da? Ori lași trecutul la urmă și te îndrepți către participare, generozitate față de celălalt, ori rămâi în bula ta, dar nu te aștepta ca lucrurile să meargă ok în relația ta. Da. Nu vorbim aici despre a te ierta, vezi, Doamne, nu, e important ce faci de acum înainte, nu mai e important ce s-a întâmplat până acum sau cum te-ai comportat până acum, nu. E momentul crucial, îmi vine să spun, momentul de alegere, de cumpănă aici. Sunt în cumpănă, alege ce crezi tu că e mai bine pentru tine. Eu nu pot să spun să alegi ceva. Eu aici ți-am dat mai multe opțiuni. Tu poți să alegi ce crezi tu că e mai bine pentru tine. Important este să nu te mai ascunzi aici în spatele măștilor și să te păcălești singur. Adică ori e albă, ori e neagră. Pentru că aici tu ești încrucișat așa. Ai ochii astupați, justiția și ea are ochii astupați. Cum îți așterne așa dorm dacă tu vrei să mergi în continuare în relația asta legat la ochi și să rămâi în relația asta doar de frica, poate fi frica de abandon, nu frica de abandon, frica de sărăcie, îmi vine să zic. Avem prea multe monede aici ca să fie, ți-e frică să fii singur, da? Că poate nu poți să te întreții singur sau chestii de genul ăsta. Dacă tu crezi că doar din această cauză trebuie să stai în relația asta, e doar alegerea ta, nu. Hai să vedem ce zic îngerii iubirii. Ok, stare, trebuie să o luăm. Atracție, mai devreme văzusem pasiune, uite, o văd aici. Atracție și pasiune, ce lipsește aici e atracția care e normală într-o relație, pasiunea care bineînțeles că moare dacă nu o antrenăm și nu facem decât să stăm aici, aoleu, ce mi-ai făcut, bla bla bla. Aici puneți, dragii mei, degetele în priză și puneți-vă la treabă, că aici e vorba despre a fi mai pasional și a
a te face mai atractiv pentru celălalt. Atenție, poate unii dintre voi v-ați delăsat, nu am aici niciun fel de indiciu, dar dacă există varianta cu v-ați delăsat, nu v-ați mai, nu v-ați mai ocupat de voi, nu vă mai păsa cum arătați, aici e vorba despre a pune un pic de atenție și pe partea asta, da? Hai să mai vedem un mesaj. Și încredere, ultimul mesaj pentru voi. Această situație are nevoie de credință sau încredere. E ceva ce tu dai aici un verdict. E ca și cum tu ești sigur că ai adevărul tău, este adevărul tău. Și că nimeni nu poate să ți-l schimbe. Aici, atenție, că poate fi cineva foarte, foarte așa buf, o ține pe a lui până când nu-și găsește piesa asta de puzzle. Dar eu zic că e doar o relație chinuitoare în condițiile astea, pentru că poate tu ești cel care îl transformă pe celălalt într-o victimă. Deci aici povestea se poate schimba, poate aici e situația ta, poate e vorba despre partenerul tău de viață, nu știu. Dar aici cineva suferă pentru că cineva deține între ghilimele, ca să ne înțelegem, adevărul suprem. Și nu se lasă și nu se va lăsa până când nu va ajunge el aici la o concluzie. Și când o să ajungi tu la concluzia aia, stai liniștit că o să fie prea târziu, pentru că persoana asta o să se sature și o să-și ia tălpășița. Se duce în altă parte să-și caute echilibru. Nu o să mai stea lângă tine dacă tu o ții lângă aici, așa, cu adevărul ăsta suprem bătut în cuie, în care nu există flexibilitate. Dragii mei, cum vă așterneți, așa dormiți? Aici aveți foarte multe mesaje, depinde de voi ce vreți să faceți cu ele. Nu mai am altceva pentru voi. Hei, nu mai sări calul, îmi vine să spun. Auci. Nu știu ce se întâmplă cu voi, se întoarce Pluto și probabil că începeți să o luați razna unii dintre voi care ați fost mai liniștiți în ultima perioadă, acum o luați razna iarăși, că se apropie Pluto de Capricorn, atenție mare. Sunt doar câteva luni, ar trebui să o dați seama. Sunt doar câteva luni până când Pluto va părăsi de tot Capricornul, da? În noiembrie, dacă nu mă înșel. Va intra direct, pentru că acum e retrograd și cum e o planetă foarte lentă, până se duce până în gradul 29 al Capricornului, până se întoarce, până ajunge iar în Vărsător, ia vreo câteva luni, așa că până în noiembrie e momentul zero în care ar trebui să începeți să faceți ceva. Că vă distrugeți relația dacă merită persoana de lângă voi. Nu insist în chestia asta, da? Hai să vedem cei singuri, Capricornii mei frumoși, burlaci sau separați, să vedem care e treaba în iubire pentru voi pentru luna august 2024, dragii mei. Scoatem 3 mesaje de la cărțile Oracol. Capricorn, iubire, august 2024. Semnale, fii atent la semnale, da? Orice, nu contează, că vin de la persoane, că vin de la televizor, că vin de pe YouTube, de pe telefon, nu știu. Te uiți la 1100, nu știu. O idee bună. Hai să vedem mai departe. Și trădare, tenaș cu voi aici, trădare, atâta trădare, toată ziua numai trădări. Empatie avem la capătul cărților. Foarte interesant pentru că n-au nicio treabă mesajele astea unul cu celălalt. Da, poate fi o lună în care burlaci și Capricorn vor primi destul de multe semnale, unde vor, în mintea Capricornului se vor înfiripa acolo, nu știu, semințe, vor planta niște semințe și vor începe să dea niște roade acele semințe, da? Vor avea anumite idei din ceea ce percep, din semnalele care vin către ei în această perioadă. Mie vine să spun aici cu trădarea, e ca și cum vezi să nu stai tu singur ca raca de sub picioare. Vom vedea dacă în tarot iese ceva de genul trădare din partea altei persoane. Deocamdată îmi rămân aici pentru că vorbim despre voi, da?
Ca să stai craca de sub picioare, ar putea să fie în momentul în care tu ești prea atent la nevoile celorlalți și mai puțin la ale tale, da? Deci aici e vorba despre puneți mintea la contribuție, să gândești așa tu singur, fără să te lași influențat de nimeni și de nimic. Toate semnalele care vin către tine, tu crezi că îți spun toate că tu trebuie să fii mai bun sau să fii o persoană mai empatică sau să fii, nu știu, habar n-am, mai deschis din punct de vedere sufletesc? Nu-ți trăda singur mintea, pentru că aici vorba despre minte și suflet, da? Ce semnale îți dă mintea? Da? Ce idei îți vin în mintea ta? Și ce semnale îți dă inima, de exemplu? Ca tu să te trădezi, ori să trădezi mintea, ori inima. Da, nu știu de ce, nu știu care e treaba. Hai să vedem tarotul, ce vrea să ne spună. Foarte interesant aici. Pentru Capricornii singuri, burlaci sau separați. Hai să vedem, dragii mei, ce povestioară ne scoate azi la suprafață tarotul pentru luna august 2024. Roata norocului. Repeți ceva sau se întoarce ceva. 7 de spade, trădătorul. Uite, tu ești trădătorul. Sau se întoarce un trădător în viața ta. Vom vedea. 10 de monede. Poate fi pentru unii dintre voi, poate fi o trădare de la o persoană din familia ta sau un prieten foarte bun sau un fost partener de viață. Nu e prima oară când te trădează persoana asta și aici se va întâmpla din nou. Acum, tu vei primi semnale, tu ești avertizat sau vei fi avertizat. Să fii cu ochii în 7, da? În momentul în care această persoană se apropie de tine cu orice tip de intenție, aici ar putea să aibă orice fel de intenție, vom vedea ce vrea să iasă în continuare. Ție ți se spune să nu cazi în capcana acestei persoane. Pentru că poate să spună o poveste mamă, da? Poate ideea bună e, pentru că ăsta e foarte inteligent. 7 de spade e o carte de o energie de inteligență rară, da? Poate aici vine cu o poveste mamă, ce ți-o înflorește de o să o crezi și tu și părinții tăi și toată familia ta, nu știu, până la al 7-lea neam aici, zice, băie, atenție mare, ascultă-ți inima, ce spune-ți intuiția. Nu încerca să empatizezi cu povestea pe care ți-o spune trădătorul ăsta. Măi, ce interesant aici la voi, hai să vedem, rege de cupe. 6 de cupe. 7 de bâte. Este foarte clar că această persoană e cineva din trecutul tău, o persoană pe care poate tu ai iubit-o, o persoană poate fi un prieten drag ție, poate fi un prieten cu care tu ai vrut să ai o relație sau ai fost îndrăgostit de prietenul ăsta sau prietena asta, da? Dar ai fost tot timpul limitat. Ori te-au limitat părinții, nu o lua pe, nu știu, Vasileasca că ea lui, nu știu, a făcut tasul pușcărie. Băi, zic și o tâmpenie, da? Nu știu, adică sunt niște limite impuse de părinți. Poate tu niciodată nu te-ai însurat sau nu te-ai măritat, din cauza că părinții întotdeauna ți-au zis nu, cu ăsta nu, că are nu știu ce, cu ăsta altul nu și nu știu ce. E și când ai întâlnit persoana asta, sau poate ați crescut împreună aici, da? Când ai întâlnit persoana asta, posibil să se fi întâmplat același lucru. E posibil ca acest trădător să nu fie persoana, ci să fie, trădătorul să fie cineva din familia ta care din nou încearcă să-ți bage bețe în roate, să nu te împaci tu cu cineva din trecutul tău, da? Pentru că aici avem o conotație de cineva din trecutul tău care ți este predestinat sau care a fost destinat să-l întâlnești în această viață, revine în viața ta. Și aici cineva
nu știu, cineva încearcă să spună bețe în roate, că ești tu ăsta și refuzi total, vom vedea până la sfârșit, sau este acea persoană din familia ta care întotdeauna ți-a zis, nu, cu ăsta nu, că are nu știu ce, cu ăsta nu, că are coșul pe față, cu ăsta nu, că are ochii șași, nu știu, habar n-am, numai prostii îmi vin în cap. Da, eu că sunt bolnavă, dragii mei, și numai prostii am în cap. Da, așadar, cam asta e atmosfera din câte observ aici. Voi trebuie să știți să fiți în gardă și să nu fiți așa, mai ales dacă e vorba despre unul dintre părinți, de exemplu, sau un frate, sau cineva cu care tu te-ai avut foarte bine, un prieten drag ție, care tu trebuie să-l miroși pentru că vin semnale către tine, tu poți să-ți dai seama intențiile, care sunt intențiile persoanei astea. Și să pui mâna, să-i pui o frână și să spui, băi, ia-ți ajunge, mă, ia-ți ajunge atâta mare de vreme, te-ai băgat în viața mea și, da, deci cam despre asta vor cărțile să ne vorbească deocamdată. Hai să vedem mai departe. 9 de cupe, 4 de bâte și 5 de spade. Da, aici dacă tu nu iei atitudine, nu o să ai pe nimeni niciodată, îmi vine să zic. Ia uite ce frumos, 2 de cupe la capătul cărților. Dragii mei, eu cred că vouă destinul v-a tot dat, v-a adus persoane în viața voastră și voi din cauza la nemernici de genul ăsta care, îmi pare rău să zic nemernici dacă e vorba despre părinții tăi sau frați sau nu știu, prieteni care tu crezi că sunt prietenii tăi de suflet. Îmi pare rău, da, eu știu că sunt așa un pic mai nesimțită câteodată, mai devreme la ceilalți am înjurat. Da, uite așa mi s-a pus, mi-a luat mințile COVID-ul și voi ați avut aici ați avut persoane cu care puteați să faceți o relație, să construiți o relație sănătoasă. N-ați fost lăsați și voi ați permis să nu ajungeți să vă împliniți acest vis, da? Tu trebuie să lupți împotriva acestor persoane sau acestei persoane care nu face decât să-ți saboteze viața ta. De ce? Despre ce vorbim? Cât mai vrei să permiți celor din exterior, oricât de familie ar fi pentru tine, să-ți închidă ție sau să-ți dea destinul peste cap, nu? Pentru că aici destinul tău a fost, să zicem așa, schimbat, dacă vrei, din cauza probabil acestor persoane pe care tu le-ai ascultat, pentru că aici este vorba și de alegerea ta. Tu le-ai ascultat până la un moment dat. E momentul acum să-ți dai seama, să aduni toate semnalele pe care le-ai văzut de-a lungul anilor, de-a lungul vremii, da? N-ai cum să mai empatizezi cu persoane de genul ăsta care vin și atunci când încerci și tu să ajungi undeva, vine și îți taie funia. Mă înțelegi, nu? Adică încerci să construiești o relație cu cineva și vine ăsta așa și pac, uite, l-are și ăsta are cuțitul în mână. Da? Vezi aici cuțitul, da? Ăsta are o farfecă, da, tot dracul ăla e. Nici n-ajungi bine să construiești ceva, că gata. Pentru că mie mi-este foarte greu să cred, din combinațiile astea de cărți pe care le văd aici, poate pentru foarte puțini dintre voi, mi-e foarte greu să cred că voi sunteți proprii voștri dușmani, da? Poate pentru unul sau doi ar putea să fie. Dacă tu ești propriul tău dușman, atenție că vine o persoană din trecutul tău, după cum am zis, ar putea să aibă intenția sau interesul să se mărite cu tine, să se însoare cu tine. Poate, de ce nu, din cauza că ai casă, că ai muncă, ce știu eu, poate fi. Da, are un interes financiar, poftim. Dacă tu
accepți persoana asta cu bună știință, da? Știind, bă, ok, o iau pe asta, chiar dacă știu că e interesată, că vrea banii mei. Poate, hai să spunem așa, pe moment te simți foarte satisfăcut, pe moment e ca și cum l-ai prins pe Dumnezeu de picioare, dai sfară în țară, faci chindie, dai de băut la toți prietenii, băi, mă însor, da? Sau mă mărit, da. Și la foarte scurt timp aici încep ori tu, pe tine începe să doară capul că îți dai seama, da, îți dai seama, aoleu, m-am legat la cap cu asta, că eu am crezut că suntem suflete pereche, că nu știu, da? Și poți tu să fie la care te sabotează pentru că tu nu deschizi ochii, Domne, să vezi semnalele, că omul ăla e interesat doar pentru partea financiară și tu nu vezi, da? Și aici e vorba despre tine, tu care ești prea bun așa și nu vezi nimic în jurul tău, nu vezi decât bunătate în jurul tău și ți-o iei tot tu. Da? Și o să ajungi cu pirostriile pe cap, probabil. Nu am aici căsnicie, nu pot să zic. Da, na. Cel puțin lucrurile se întâmplă foarte repede aici. Puteți să vă mutați foarte repede împreună. Există aici o stabilitate destul de rapidă, să zicem, da? Și la scurt timp, după ce vă mutați împreună aici, e posibil să înceapă bătăile de cap, să vezi pe celălalt că nu vă înțelegeți în culoare, că vă țipați unul la altul și doar pentru că aici nu știu eu să stau atent la semnale și să cred că, vai, în sfârșit a apărut sau s-a întors sufletul meu pereche pe care eu l-am iubit dintotdeauna. Dacă se întoarce o persoană care tu ai indiciul ăsta că, nu știu, poate ai avut o relație cu ea în trecut și ai simțit așa o atracție extraordinar de mare sau o afinitate foarte bună între voi doi, despre aia e vorba. Despre acea persoană e vorba, da? Hai să vedem ce spun îngerii iubire. Foarte interesant aici la voi. Mai. Nu se mai termină odată la Capricorni singuri problemele sentimentale, mă refer. Factori religioși. Wow, n-am mai văzut cartea asta de nu mai țin minte. Viața ta amoroasă suferă influența religiei sau a drumului spiritual pe care ai luat-o. Acum, când vorbim despre religie sau spiritualitate, factori religioși poate însemna orice. Poate însemna, nu știu, uite, familia poate fi un factor religios. Că tu stai și asculți de mama și de tata, până la 100 de ani, da? Poate fi unul dintre motive. Sau poate intra în această arie a factorilor religioși că nu are nicio treabă, da? Poate fi, factori religioși pot fi diferențe de viziune a vieții. Unul e mai așa ca un cal, le vede doar, nu știu, așa strâmt și celălalt are o viziune mult mai largă a vieții, da? Factori religioși poate fi diferențe de religie. Unul e, știu, catolic, altul e adventist. Zic, mi-am inventat acum, bine, nu mi-am inventat, mi-au venit astea în cap. Da? Nu știu dacă au vreo legătură între ele sau poate unul e credincios, altul e ateu, deci aici vorbim despre lucruri de genul ăsta, care au o mare, uite ce mare impact au în viața ta amoroasă. Atenție! Fiecare dintre voi căutați-vă care sunt limitele astea religioase sau spirituale, care sunt piticii de pe creier. Ai fiecăruia dintre noi, toți avem pitici pe creier, dragii mei. La voi poate avea legătură cu, pentru unii dintre voi, cu religia sau cu partea asta de spiritualitate, de ce nu? Încredere avem aici. Această situație are nevoie de încredere sau credință. Acum eu n-aș spune că situația pe care o vedem aici are nevoie de încredere sau credință. Încrederea și credința trebuie să o ai tu în tine și să poți să lupți, Domne, pentru teritoriul tău, adică nu-ți mai lăsa teritoriul încălcat, ca să ne înțelegem, da? Nu mai lăsa pe nimeni să intre în curtea ta fără acordul tău. Chiar dacă sunt din familia ta, da?
Și aș mai spune că această situație nu e vorba că are nevoie de încredere, are nevoie de ca tu să caști ochii ca să vezi semnalele sau să culegi toate semnalele care le-ai avut de-a lungul vieții ca să poți să pui piciorul în prag odată. Cam asta pot eu să zic. Meriți să fii iubit, normal, tu și oricine în această viață merită și va fi iubit, dar dacă scăpăm de piticii de pe creier, dacă nu ne mai autosabotăm singuri, dacă nu mai lăsăm pe nimeni să intre în curtea noastră fără acordul nostru, sunt anumite lucruri pe care trebuie să le facem, dragii mei. Nu putem să trăim fericiți și să spunem, eu merit să fiu iubit, normal că meriți, dar tu ce faci pentru asta? Pentru că dacă tu stai așa, să-și bată tot joc de tine și vin așa și te trădează și stai craca de sub picioare când le convine lor și tu nu faci nimic, nu le pui nicio limită, atunci degeaba spui tu că meriți să fii iubit. Iubește-te pe tine întâi. Nu mai lăsa pe nimeni să-ți încarce teritoriul. Capricornul, capra, e foarte teritorială. Are tendința să fugă sus la munte, să stea în vârful muntelui, pentru că se simte mai confortabil și mai protejată capra acolo, dar asta nu înseamnă că tu trebuie să te izolezi în vârful dealului ca să nu... pentru că nu impui aici niște limite, da? Celor care intră în curtea ta fără permisiunea ta. Oi, nu mai am altceva pentru voi. Da. Hai să vedem finanțele. Care-i treaba cu bănuții pentru această lună august pentru voi, dragi mei? Începem aici. Am introdus un set de cărți de tarot nou. Acesta se numește Gregory... niciodată nu mi-aduc aminte. Gregory Scott. Gregory Scott Tarot pentru cei interesați. Și să vedem, are niște imagini total diferite de celelalte seturi de cărți. Minunate imagini, îl vom folosi de acum înainte. Hai să vedem. Capricorn, finanțe, luna august 2024. Doi de cupe. Uite ce frumoasă e cartea asta. Cum se sărută ei aici. Aici se pactează ceva. Capricornul semnează un contract, ajunge la o înțelegere, bate palma în luna august. Doi de spade, doi de cupe, doi de spade. Nu amâna procesul. Pentru unii dintre voi, eu cred că voi îl aveți pe masă contractul de mult timp și l-ați tot amânat aici. Ați dus omul cu vorba și nu ați semnat încă. Și cavaler de spade. Cine ți-a zis că nu e ok să semnezi contractul respectiv? Cine te-a tot bătut la cap și ți-a zis unde crezi tu, mă, că te duci la nu știu ce firmă, că n-ai nicio șansă acolo și tu ai tot amânat să... Sau poate nu neapărat vorbim despre că ai contractul pe masă de mult timp, ci ai posibilitatea să te duci la un interviu unde tu să ai un contract în condiții și tot amâni pentru că nu știu ce binevoitor aici ți-a spus ție, stai mă cu minte că nu pierzi nimic de acolo, că nu e ce trebuie firma aia. Ia vezi. Uite-l pe ăsta ce gură mare are. Cavalerul de spade, ăla care zic eu că are limba ascuțită. Și tu stai aici cu capul în jos și l-asculți pe ăsta care dă din gură și stai blocat aici. Și preocupat, adică stai și blocat și preocupat. Asta e la intemperie aici, ești doi de spade în această poză foarte interesant. Persoana asta, femeia, e ca și cum e în timpul unei furtuni și stă să cadă de pe stânca asta sau vrea să se arunce de pe stânca asta pentru că nu vede, nu poate să se dezlege, nu poate să iasă de acolo sau refuză pur și simplu. Persoana asta altă stă cu mâinile întinse către ea și spune hai că eu te ajut și asta tot încearcă să
nu știu, ca și cum nu vrea să iasă din starea aia, nu? Din stadiul ăsta de, nu, lasă-mă aici să sufăr eu un pic, să mai sufăr un pic. Și de-aia vorbim despre o amânare în doiul de spade. Da? Pentru unii dintre voi este vorba despre un prieten foarte bun care încearcă să vă dea un pont. Și mai este încă unul așa binevoitor, ori aceeași persoană care îți vinde un pont la o altă firmă. Și tu spui, aoleo, ce să fac, mă, Ioane, mă duc eu, știu ce zici, dar parcă nu vine să plec de unde sunt, că nu știu cum o fi în partea alaltă, măcar aici rău cu rău, da, mai rău fără rău. Cunosc ce am, poate șeful tău e ăsta, șeful actual, care poate de multe ori ți-a zis, bă, Ioane, ce faci, mă, unde vrei tu? Nu mai găsești ca la firma asta nicăieri, da? Aici e așa un fel de... Dragii mei, eu nu știu de ce mi se transmit mesajele astea, hai să vedem mai departe. 3 de monede, cartea maestrului, cartea talentelor, cavaler de monede, foarte interesant. Ia uite ce frumoasă imagine asta, cu diavolul acolo pe umărul femeii și o tentează și spune, hei, în altă parte ai mai mulți bani. Sau mă rog, ce eu zice acolo. Ai un loc de muncă pentru tine în altă parte. Lasă-te tentat. Și îndrăgostiții, dragii mei, pentru mulți capricorni aici vorbim despre un contract. Deci eu nu am nicio îndoială că unii dintre voi veți semna un contract de muncă în această perioadă. Sau o asociere cu un prieten. Pentru că aici vorbim de niște talente care poate nu au fost atât de mult muncite, îmi vine să spun, n-au fost, cum se zice, exploatate, nu? Cineva îți cunoaște talentele și poate vine cu o propunere către tine. Te tentează, băi, dar nu crezi că noi putem să facem mai mulți bani pe cont propriu, noi doi, adică, da? Pentru că aici vorbim îndrăgostiții și doi de cupe, da? Noi doi, o asociere. Și te tentează și spune și parcă încearcă să te vrăjească. Vorbim de un contract sau de o asociere. Se semnează ceva. Dacă, nu, bineînțeles, aici să fim înțeleși. Dacă tu nu te lași influențat de blocajul ăsta mental, de alte critici din trecut în care ți s-a spus nu ești în stare, nu știu, aici. Deci această persoană stă capul în jos când cineva îl ceartă. Cum se simte o persoană care e certată că a făcut poate o greșeală, cândva? Se simte că nu e în stare de nimic, nu? Crede ce îi se spune. Și aici, dacă tu ești din blocajul ăsta, tu aici poți să începi să îți pui talentele în practică. Cavalerul de monede e cel care e perseverent. Rege de spade. Ai și informații. Deci aici nu e vorba doar că tu ai talente și atât. Tu sau amândoi, și tu și celălalt, da? Poate fi o afacere de familie, de ce nu, inclusiv cu partenerul de viață. Deci aici e vorba despre studii. Aveți studii, aveți cunoaștere, nu contează că nu vorbim de facultate neapărat. Putem să vorbim despre auto-învățare, îmi venea să zic. Da, nu-mi iese acum în momentul ăsta. Autodidact. Și eu sunt autodidact, am învățat astrologie singură. N-am făcut școală, n-am făcut cursuri, tarotul, la fel l-am învățat singură. Deci aici vorbim despre poți să fii autodidact sau poate amândoi acești asociați sau parteneri sunt autodidacți. Da? 8 de spade. Deci aici avem un blocaj. Unii dintre voi aveți mari șanse să faceți bani din propriile voastre talente și sunteți blocați, dragii mei, lumea. Aici ni se spune că e momentul să se termine, să se iasă din blocaje cumva. E momentul să încheie un ciclu. Tu nu mai ești copilul sau, nu știu,
hai să spunem așa, tânărul care e la primul loc de muncă și l-a tot tocat la cap șeful său și l-a tocat la cap maică sa, că nu ești în stare, că de ce greșești, nu știu, prostii de genul ăsta, da? Deci e momentul să îți asumi, să-ți asumi că ai crescut aici. Lumea ne arată o persoană crescută, o persoană unsă cu toate alifile, o persoană care a trecut prin experiențe în viața lui profesională. Nu mai o persoană care să lase capul jos, că vezi, Doamne, capul tăiat, sabia nu-l taie. Ia uite ce mesaj frumos, îmi place la nebunie mesajul ăsta. Capul plecat, sabia nu-l taie. Îl taie, normal că îl taie. Cum să nu? Mai bine îl taie. N-ați văzut la samurai când le tăia capul? Vai, eleu, ce repede sărea capul, că să dau capul în jos. Da, 5 de bâte. A, nu, e 9. Nu mai văd, trebuie să încep să pun ochelarii. 9 de bâte aici. Aici poate fi vorba despre neîncrederea în tine. Mulți dintre voi trebuie să vă începeți să vă antrenați încrederea în voi. 3 de mâini de cartea talentelor. Dacă tu știi ce talente deții, dacă tu știi că ești bun în ceva anume, ai informații, te duce capul, ești inteligent, regele de spade inteligent, cum să te lași tras la vale? Uite aici, vezi? Te lași să te tragă la vale propriile tale gânduri sau persoanele care te-au umilit în trecut. Nu mai asculta pe nimeni. Aici e vorba despre tu știi ce deții, ce talente deții. Ai sau n-ai încredere în tine, trebuie să înveți să știi să treci peste obstacole. Uite-l pe ăsta, cum sare așa, într-un picior cu o bâtă. Aici nu e rănit 9 de bâte. Aici e vorba despre, bine, da, are el așa niște răni pe picioare, dar aici e vorba despre ho, a scăpat și de asta, nu? E ca și cum are acel sentiment de exaltare în care zice, aolea, am scăpat cu bine și din asta. Asta e atitudinea care trebuie să o ai, da? Din punct de vedere al încrederii pe plan financiar mă refer. E momentul să închizi un ciclu de umilință sau de ce-o fi fost, care te ține blocat în continuare și te trage la fund și tu nu reușești să ajungi la succes. Pentru că despre asta e vorba. Lumea este o carte a succesului. Succesul îți este propus de cineva și tu, din cauza fricii sau a neîncrederii în propria ta persoană, e posibil aici să refuzi, dar eu nu te-aș sfătui să refuzi. Te-aș sfătui întâi și întâi să dedici timp, să-ți descoperi așa foarte cu capul pe umeri ca regele de spade, să zici, băi, stai puțin, că până la urmă, băi, eu știu să fac multe lucruri. Știu să fac, am cunoaștere, nu știu, iese ceva din mâna mea, uite aici pe ăsta. Uite ce bate el acolo cu ciocanul, e o femeie mai ales, da? Bate cu ciocanul monezile alea să-și facă un scut, da? Xena aici. Prințesa războinică. Așadar, hai să vedem un mesaj de la oracolul Scopul vieții, să vedem ce vrea să ne spună la voi, dragii mei, pe plan financiar. Orientație sau orientare, mai repede ar fi. Vindeci cu cuvinte afectuoase și da, e în spaniolă și vine numai în spaniolă. Sfaturi înțelepte și cu empatia ta. Deci tu ești capabil să-i orientezi pe alții, dar ai această putere de orientare a celorlalți prin felul în care te exprimi, pentru că tu te exprimi într-un mod cald, probabil. Dai niște sfaturi foarte bune, după cum am zis mai devreme, și ești și foarte empatic. Ești foarte bun în a fi un bun orientator. Aici, nu știu dacă e vorba despre a fi orientator, ideea este că tu ai, probabil printre aceste talente, ai și acest talent de a te orienta. Poate ar trebui să începi să te orientezi
tu pentru tine și să nu mai stai să îl lași pe altul să-ți spună că ești sau nu bun la ceva anume. Hei, foarte interesante mesaje îmi transmit aceste cărți, dragii mei. Nu mai am altceva pentru voi. Trecem la sănătate. Să vedem. Sănătatea pentru capricornii mei frumoși pentru luna august 2024. Ia uite ce a sărit. 8 de spade, nu-l luăm. Ok. Acum tăiem și să vedem. 5 de spade. N-am vrut 8 de spade, am luat 5 de spade. Diavolul. Și cavaler de cupe. Vezi că e posibil ca în această lună să fii băgat într-un scandal aiurea, așadar aici se spune întoarce spatele. Dacă nu vrei să ajungi tu să suferi, pentru că aici este o luptă, e o bătaie. Am mai văzut asta la Capricorn acum câteva luni, parcă. Cred că la voi era. Deci, nu te lăsa băgat în luptele altora, indiferent că tu crezi că sunt prietenii tăi. Ia stălpășița când începi să intuiești că se iscă un scandal, valea de acolo. Nu sta în preajma persoanelor violente, pentru că aici e posibil să iasă cu oase rupte și cu alte victime colaterale. Nu vrei tu să fii o victimă colaterală, da? Despre asta e vorba. Magicianul. Temperanța și asul de monede. Da, eu zic că dacă tu ești foarte atent să vezi când se încing spiritele undeva anume și ți iei tălpășița de acolo, n-are nicio legătură cu tine, aș spune. Hai să vedem mai departe. Luna. 9 de monede și rege de bâte. La capătul cărților 8 de cupe. Bun, dacă nu e vorba despre o bătaie sau, nu știu, oase rupte aici, putem să vorbim de faptul că unii dintre voi vă luptați aici cu o depresie, da? De mult timp, de mulți ani poate, de ce nu? Vă luptați, domne, să ieșiți într-o depresie și vă luptați că ați rămas fără nicio vlagă în voi, din câte se vede aici cu diavolul. N-ai reușit să te vindeci. Cel puțin n-ai putut singur. Dacă tu ești în acest moment al vieții tale în care ai luptat împotriva unei depresii, diavolul vine cu orice, dar nu vine neapărat cu, nu știu, poate fi orice, nu pot spun că e cancer sau că e altceva, da? Poate să fie orice, diavolul. Ai luptat, n-ai putut. Fiind aici cavalerul de cupe, mi-e lasă impresia că este o depresie puternică. Pentru că aici vorbim despre emoții. Și dacă n-ai reușit să depășești singur, da? Acea depresie care, probabil, cine știe, te-o fi afectat și pe alte... poate ți-a afectat, n-aș spune neapărat alte organe, dar ar putea, poți să dezvolți o boală autoimună. Eu de câte ori văd aici luna. Acum, atenție, wow, pentru unii dintre voi, diavolul cu luna în aceeași etalare ne poate vorbi despre farmece, da? Acum, nu neapărat că vezi, Doamne, ți-a făcut cineva farmece acum și nu, aici de mult. Cineva foarte manipulator care a știut să se joace cu energiile, nu neapărat să-ți facă farmece dă-le așa la vrăjitoare, dar e vorba despre niște energii maligne în persoana respectivă, da? Și te-au afectat din punct de vedere al sănătății. Nu știu, înainte se purta chestia cu Mercurul, eu mi-aduc aminte că eram copil și o vecină din perete de la noi, unde stăteam eu pe vremea aia, a găsit Mercur sub preș, da? Și avem aici imaginea lui Mercur. Poate unii dintre voi ați călcat în așa ceva acum ani de zile și viața voastră din punct de vedere al sănătății a fost un dezastru, da? Și aici e vorba despre vei reuși să
te vindeci în momentul în care vei căuta cu adevărat acel Mercur. Ceva în tine trebuie să îți dea un semnal că poate n-ai fost niciodată atent sau nu ți-ai adus aminte niciodată că, băi, acum ani de zile, nu știu, am călcat pe o biluță așa care a fugit și, nu știu, și ai o problemă, e posibil pentru unii trebuie să aveți o problemă cu Mercur. Nu neapărat să fie, poate fi rău intenționat, de ce nu, da, tip farmece, sau pur și simplu, na, din răutate persoana aia ți-a aruncat Mercur și a vrut să se întâmple ție lucruri rele în viață, nu știu. Dar aici e vorba de faptul că vei reuși să te pui pe picioare pentru că vei descoperi, te vei pune pe picioare și vei descoperi, pentru că aici există niște mesaje care vin către tine în legătură cu această boală, cu acest, nu știu, Mercur, dacă vrei, da? Poate ar trebui să cauți pe cineva care știe să scoată Mercurul, că nu trebuie să te duci neapărat la un medic. Eu nu știu, habar n-am cum se scoate Mercurul, nu știu ce trebuie să, care e procedeul, dar ideea este aici că ori este vorba despre o depresie de care tu te vei vindeca cu ajutorul terapiei, de ce nu? Pentru că dacă n-ai putut singur, este momentul să recurgi la terapie. Nu mai sta, să zicem așa, să te sufoci cu gândul că nu o să reușești să ajungi niciodată să te faci bine. Nu, fii optimist, păstrează-ți calmul, asta e, da, aici vorbim despre sume de bani care trebuie să plătite, orice serviciu trebuie plătit, indiferent că mergi la doctor, indiferent că mergi la terapie, indiferent că mergi la o tanti care știe să-ți, nu știu, să-ți scoată Mercurul din tine, ce știu eu, zic, da? Deci aici e vorba despre asta în luna august. Hai să vedem un mesaj de la oracolul vindecător pentru voi. Puneți atenția în corpul tău. Am mai ieșit la o zodie, nu mai știu dacă nu cumva la balanță, poate fi, nu știu dacă voi aveți planete în balanță. Avem așa, în ziua de azi, gândește-te la ceva ce corpul tău are nevoie și ieri n-avea nevoie de acel ceva. Ascultă, observă și puneți toată atenția în tensiunile fizice, emoționale, mentale și psihologice a corpului tău. Răspunde-le acestor simptome, da? Acestor tensiuni, răspunde-le într-un mod conștient, adică să fii foarte conștient de toate aceste lucruri. Obiectivul tău este să pui toată atenția în corpul tău, în toate formele posibile. Despre asta e vorba aici. Dragii mei, nu mai am altceva pentru voi, foarte interesantă luna august și pentru Capricorn, vă pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ciao!